Uniunea Europeană va respecta cu strictețe contractele cu Rusia și va continua să plătească în euro sau dolari pentru furnizarea de cărbuni, gaze sau petrol, a declarat președintele Comisiei Europene, Ursula von der Leyen. Contractele sunt foarte clare. În acestea se spune că plata se face în euro sau dolari. În acest moment luăm în considerare foarte atent aceste contracte, dar la prima vedere, pare că le vom respecta și plătim în euro și nu în ruble, a declarat oficialul european la Sofia, la o conferință de presă cu premierul bulgar, Kiril Petkov, scrie Agerpres. Von der Leyen a adăugat că analizează decretul președintelui rus, Vladimir Putin, care cere ca plățile să se facă în ruble și a afirmat că UE va avea o poziție comună în această problemă. Președintele CE se află în Bulgaria pentru a prezenta evaluarea Bruxellesului privind planul de recuperare pe care țara balcanică l-a propus pentru a compensa efectele pandemiei de COVID-19, plan pe care Ursula von der Leyen l-a calificat drept unul dintre cele mai ambițioase care au fost primite. Conform planului, Sofia ar trebui să primească până în 2026 circa 6,3 miliarde euro, 10% din PIB-ul său, și, în schimb, printre alte promisiuni, va reduce emisiile de CO2 cu 40% și va crește utilizarea de tehnologii verzi. Von der Leyen a subliniat că interconexiunile de gaze pe care Bulgaria le construiește cu România și Grecia vor ajuta la reducerea dependenței de hidrocarburile din Rusia. Șefa CE a mulțumit poporului bulgar pentru generozitate și pentru faptul că a ajutat 130.000 de ucraineni care au fugit de război, dintre care jumătate au rămas în Bulgaria. Pentru că nu știm când se va încheia acest conflict, este foarte important să mobilizăm toate eforturile pentru a-i ajuta pe ucrainenii care își părăsesc țara sau care sunt strămutați, a spus von der Leyen, subliniind că fondurile europene sunt mult mai flexibile și accesibile pentru a ajuta țările să primească refugiați. Editor AP.